nou episod de ăsta de azi o să investigăm strada, să mergem acolo în față. O să pornim de casa aia și alea. Cred că plouă. Wow, e rău. Haide să ajungem. Canalul și mașina. Mașina pornită. Un câine. Păcat că nu l-ați văzut. Dar se vede mai bine acum. Foarte frumos. Foarte frumos. Ce s-a întâmplat? A fost cineva în spate. Nu e așa? A fost cineva acolo în spate. Groapă. Oh. Da, e o stradă mai în construcție. Yikes! Canal. Era să cadă. Ce e ăla? Farmacie. O lustră. O mașină. Un câine. O să apar pe YouTube, bă! Pe YouTube! Știu. Da. Da. Aici scrie. Ce zi? Aici. Că zi, cred că de aia. Ce zi? Uitați. Că zi. MH23 că zi. Da, sunt din Mehedinți. MH04 RDA. Să mergem în față. Văiu, da. Am ajuns la destinație. Acum să ne strecurăm. Aici. Putem să intrăm. Nu putem. Da, și așa se termină episodul acesta. V-am pupat, pa, pa!